Bună ziua! Bună ziua! Dumneavoastră ați sunat? Da, eu am sunat. Agent șef Constantin. Agent Curea Bună Alexandru. ziua! La secția 21 în poliție. Ce s-a întâmplat? Sunt foarte supărată că mi-au furat bicicleta. Am muncit 3 luni pentru ea ca să mi-o permite. Aici era și uitați, aveam și antifurt. Da. Am înțeles. Am dat 100 de lei pe el și n-a fost antifurt deloc. Aici Am era înțeles. bicicleta pusă. Lăsați-le aici, nu mai puneți Cum vă mâna numiți pe... dumneavoastră? Maria Băciucu, Data nașterii, dacă se poate? 13/1/2001. Acum Da, cât regulă. timp s-a întâmplat? Când ați lăsat bicicleta, când ați observat că a dispărut bicicleta? Deci am venit aici în urmă cu o oră. Eu lucrez aici la restaurant. Ok. Am lăsat bicicleta aici, i-am pus antifurtul și am intrat înăuntru ca să pregătesc deschiderea, că urma să deschidem. înțeles. Și am pus astea, meniurile pe masă, am vorbit, pregăteam și a venit șefa. Între timp m-a trimis după lapte. Și am ieșit, când am ieșit din restaurant, bicicleta era încă aici, m-am dus să iau lapte și Da. când m-am întors nu mai era bicicleta. Ați observat persoana? Nu. Deci n-ați nu, observat că- pe nimeni care a nu, umblat la bicicletă? nu, Sau... Nu. Nu? Vă recomandăm să nu vă lăsați bicicletele nesupravegheate sau neasigurate, nici măcar pentru câteva minute. De asemenea, vă sfătuim să utilizați întotdeauna sisteme antifurt cât mai complexe, mai ales dacă vă lăsați bicicleta în spații care, de obicei, sunt mai aglomerate. La care restaurant spuneți că lucrați? Aici, da. Da. Văd Și- că aveți o cameră de supraveghere care Da, avem, ar fi putut să da. surprindă momentul. Da, șefa e... Putem să luăm legătură cu... E Este înăuntru, înăuntru? da, este înăuntru. Merge Alex și vorbește cu administratora. Ca să verificăm camere de supraveghere. Da. 4410 pentru 4415 avem nevoie de grupă operativă la adresă unde s-a sesizat furtul de bicicletă. Recepționat 4415. Trimitem grupa operativă. Angajată de-a dumneavoastră ne-a spus că i s-a furat bicicleta, a observat că îi lipsește bicicleta. Deci n-ați văzut pe nimeni, n-ați văzut nicio persoană care era în apropierea bicicletei, nimic, nu? Și eu e o fată bună, muncitoare. Cum ți s-a întâmplat, Maria, să-ți fure bicicleta? Bună ziua, agent șef Constantin mă numesc. Am înțeles că sunteți... Caterina Lupu. Da? Bună ziua. Să rămână. Caterina Lupu. Dați-mi și Data datele nașterii dumneavoastră. să ne dați. 18/10/1986. Ok, în regulă, da. Am văzut că aveți o cameră de supraveghere care ar fi putut să surprindă momentul. Nu știu, ne Una puteți aici spune... pe bulevard, Roxy o cheamă. De la Roxette, știți că mi-e place Roxette și una Tina. Am înțeles. Tina Turner. Da, e foarte bine că aveți camere de supraveghere. Stați așa că am și o aplicație. Dacă ați putea să ne puneți la dispoziție imaginile. Puteți să ne vedem, arătați? Stați așa un pic. Roxy. Ia uite, asta e Roxy. Să nu mai atingeți cablul acela de antivur pentru că o să vină colegii să trateze, dar nu mai puneți mâna. Uite, uite momentul în care pune bicicleta. Ia uite, mai a căzut. Se vede E grea că... bicicleta. Da. Și-a luat una de asta nouă. Da, domnul ăsta e? Domnul ăsta e, poate. Că trebuie să uită la bicicletă în sistem. Ia să vedem. Nu e domnul. Este și aici. Da, uite. E și singura bicicletă care apare aici în imagini. Că știți că ea ținut... Ia fi atent. Cunoști? Ia uite-l, mă, bă! Stați că vedem, lăsați așa puțin. Ia uite-l, mă, și e puști, mă! Bă, băiatule, bă! Ia uite-l, Oradul mă! roșu. Bă, ăsta seamănă cu 4410, să dăm în atenție un bărbat îmbrăcat în roșu, cel care a furat bicicleta de aici, de la adresă. Recepționat 4415. Ok. Culoarea roșie are bicicleta și, repet, este un bărbat îmbrăcat în roșu. O să ne uităm că am văzut direcția de deplasare, o să facem verificări în zonă. Recepționat 4415. Uite că au venit și colegii de la grupa operativă. Da. O să rămâneți cu ei, o să-și facă cercetarea la fața locului aici și noi mergem să continuăm verificările, poate sigur o să-l găsim. Da, mulțumesc. După care vă invităm la sediul secției să depuneți plângere. Da, Da? ok. A sosit la fața locului grupa operativă, iar noi am plecat în teren pentru a efectua verificări în vederea identificării autorului. Fii tu atent, mult în partea dreaptă, că nu îmi pot uita pentru că sunt atent la drum, da? Mă uit în partea dreaptă, tu mai mult în stânga, da? Și în față, da, exact. Știi cum e vorba aia, ochi în patru? Sau în 6? Da, merge. Pe aici ar trebui să ieși și în față. Ăsta a fost traseul lui. Direcția lui de deplasare, cam pe aici ar trebui să vină. Da. Știți, stăm atenți.
Îl vezi? Uite. Uite-l, fii atent că ele. Fii atent că te las pe tine să cobori. Da. Stai puțin. Rămâi pe loc. Du-te că mă duc pe partea aia altă, eu. Mă duc pe partea aia altă. Rămâi pe loc!